Ce somne. Cocoșii cântau. Hei tu, merge în român. Sunt mulți englezi aici. Și ăla cu găina nu și-a luat găina. Pleacă-mă de aici. Nu vezi că e ocupat la baie, Doamne? Asta cu cocoșul nu termină. Ciudat, hai stăm aici. Au. Uite-i găina. Nimic. Nici o mâncare a salit-o pe toată. Sunt mulți englezi și avionul e în engleză. Hai frate, dar nu găsesc pe nimeni. Ce? Ce știre? Avionul nostru este lângă... Ce? Adică se va prăbuși? Ușa e uitată, trebuie să o sparg. Mai bine nu pot sta, că o să mă tragă aerul acolo. Atenție, avionul se va prăbuși. Să-ți bag pișul. Am băut multă apă. Ușa e încuiat, trebuie să o sparg, să controlez avionul. Au. Ești cu piciorul. Nu. Trebuie să iau de la capăt. La cu găina nu termină. Mă doare piciorul. Hai să dau cu mâna. Și cu piciorul. Am spart-o. Mi-e sete. La o parte. Dar cine conduce avionul? Bun, am niște obiecte. Dar totuși hai să le iau la mine. Găina aia nu tace. Doamne, cum sporă e. Acum se crede și câine. Ce se crede câine? Ce? De ce? De ce m-ai strigat? Uite niște carne de om și chei. Dacă nu... Bă, dar n-am... Voi doi vorbiți? Alo? Au! Îmi sângerează capul. Îmi dau pălări. Nu mai lătra la mine, că nu ești câine. Câine prost. Mă, dar voi doi, ce aveți în comun de vorbiți? Că nu vă cunosc. Ba da, tu, Jimmy și el, Faroco, da. Te crezi câine? Taci!
Dacă te crezi, câine. Ce, voi mi-ați zis că ați fiert? Ce ați fiert? Nu-mi pasă. Fugi, că mi-e frică. Și ăla are droguri. Mă, da, mult. Mă, chiar găina aia a început. Mă, da, bă, da, voi nu puteți tăceți, oamenilor. Ia de aici. Ce fac ăștia? Tort? Tan. Dar voi nu știți despre ce este vorba? Mă, oamenii ăștia nu știu. Că tu vorbești singur? Adică noi vorbim și tu asta cu camera ascunsă, ne înregistrezi, nu? Nu. Dacă zicem ceva prostii. Nu. Ne facem... Villagerilor, eu nu vă filmez, nu fac nimica. Îmi și sângerează capul dacă nu se vede. Că mi-a dat pumn în cap. Ce? Domnule doctor, ce? Stau eu liniștit, nu pot. Ciudat. Nu pun pălăria să nu mi se mai vadă cicatricea. Mă, da, găina aia din avion nu încetează. Tu vorbești, tu te înregistrezi cum ar veni, da? Hei, tu! Da. Eu nu mă înregistrez, domnule doctor. Și mergi pumi. Au, mi-a dat-o în picior. Hai să-i punem pe ăștia pantofii ăia. Au. Ne apropiem de ceva urât. Hai să mergem să conducem. Au! Ce s-a întâmplat? Mi s-a dat o venă peste cap, cred că. Păi și unde e omul ăla cu găina? Nu știu, dar este seară. Dar îi aud, dar nu știu unde e. Se aud foarte tare. Sunteți aici? Hei, tu pleacă de la copile, pleacă de la cabina mea. Voi toți ăstea sunteți drogați, țigani, romi, betrom. E ceva, nu e. Sunt mulți englezi. Nu mă strigă nimeni. Bonzi.